Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Așa cum am promis data trecută, astăzi vom discuta despre acest laptop. Un ROG Strix Electropunk Edition, care este un laptop destul de interesant. M-a surprins, însă are câteva mici chichițe care m-au deranjat foarte mult și probabil nu sunt singurul care este deranjat de acest fapt. Vom vorbi despre acest lucru în minutele ce urmează, dar până atunci hai să vedem ce specificații are acest laptop, cum s-a descurcat în testele sintetice și bineînțeles să ne jucăm puțin pe el. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Acest model, nume de cod G512LW, vine echipat cu un procesor i7 generația A10, 10750H, un procesor ce are o frecvență de bază de 2,6 GHz, ce poate urca în turbo până la 5 GHz. Avem 6 nuclee cu 12 thread-uri și un TDP maxim de 45 de W. Pe partea de RAM avem 32 de GB la o frecvență de 2933 de MHz. Pe partea de stocare avem un SSD M2 Intel 660p de 1 TB și ca o mică mențiune, acest laptop suportă până la 3 SSD-uri pe M2. Placa grafică este un GeForce RTX 2070, nici pe partea de porturi nu stăm foarte rău, avem o mufă de internet RJ45, o mufă HDMI 2.0, una bucată USB tip C 3.2 generația a doua ce suportă DisplayPort, 3 mufe USB-A 3.2 generația 1 și la final avem Bluetooth 5.0. Fiind un dispozitiv portabil, avem nevoie și de o baterie pe măsură. De data aceasta avem una de 66 de W, iar încărcătorul este de 230 de W. Ca alte particularități avem o tastatură RGB în 4 zone, touchpad cu suport pentru Windows Precision Drivers. Pe partea de audio avem două difuzoare foarte puternice de 4,2 W și tehnologia Smart Amp. Acum că am dat specificațiile deoparte, hai să vorbim și despre produs în sine. Materialul ales este plastic în totalitate, nu avem elemente de metal decât la răcire și bineînțeles mufele. Ca și dimensiune, modelul pe care eu îl am aici este de 15 inch, însă este un pic de tot mai mare față de un laptop convențional cu aproximativ 3 degete. Așadar, dacă ai nevoie să cari într-un ghiozdan obișnuit, ei bine, ar trebui să iei în considerare faptul că este mai lat decât un laptop de 15 inch cu care ai fost obișnuit până acum. Iar motivul pentru care Asus a ales să-l facă puțin mai adânc, să-i spunem așa, este datorită răcirii. De ce? Pentru că știm cu toții că laptopurile de gaming sau laptopurile foarte puternice au înăuntru componente care au nevoie de un echilibru termic foarte bun și bineînțeles de un schimb termic. Așadar, heatpipe-urile sunt ceva mai mari, ventilatoarele și ele la rândul lor. Aici este motivul unde am fost un picuț dezamăgit de Asus. Carcasa. Este o carcasă de plastic, are un finisaj de aluminiu periat, însă nu este aluminiu. Flexul pe capac este minimum. Imediat cum deschidem capacul sau ridicăm ecranul, suntem întâmpinați de deckul din plastic, care are flex minimum și îmi place foarte mult pentru că atunci când tastez, baza nu flexează absolut deloc. Avem o tastatură clasică, cu un layout clasic. Butoanele funcționale sunt puse pe partea din dreapta, și anume Home, Page Up, Page Down and Print Screen și Delete. Nu avem numpad, ceea ce mi se pare destul de ciudat. Dacă ești obișnuit să ai un laptop de 15 inch cu numpad și vrei să folosești acest laptop, ei bine, cumva îți va lua puțin tel să te obișnuiești. Tastatura are exact aceeași senzație tactilă de la stânga la dreapta, chit că apeși pe butoanele mai mici, chit că apeși pe butoanele mai mari, vei avea exact aceeași experiență tactilă și în ceea ce privește editarea de documente nu vei avea absolut nicio problemă în a folosi această tastatură. Acum hai să vorbim și despre ecran. Asus ne delectează cu un panou Full HD. Din păcate, nu are o reproducere a culorii foarte precisă, însă este un panou de 240 de Hz. Chit că faci gaming, chit că nu faci gaming, în momentul în care vezi animațiile atât de fluide, te vei îndrăgosti instant. Și nu vorbesc neapărat de acest laptop, ci de un panou cu refresh
foarte mari. Iar când vine vorba de acest panou, mie îmi place și nu pot să mă abțin să nu vă spun acest lucru. Ce nu-mi place în schimb este acuratețea. Da, pe acest laptop nu vei putea edita fotografii, nu vei putea edita videouri și vei fi nevoit să conectezi un monitor separat. Nu mi se pare un capăt de țară, însă ceea ce mi se pare cu adevărat destul de frustrant în ceea ce privește un astfel de laptop este lipsa unui card reader. Înainte de a trece la final, hai să vorbim puțin și despre testele sintetice. Firestrike, Cinebench și așa mai departe. Acest laptop le-a dus la sfârșit cu brio. Din punct de vedere al unei soluții portabile, s-a mișcat și s-a descurcat destul de bine. Singurul aspect cu care nu aș fi de acord în mod particular este SSD-ul dinăuntru. Este un Intel 660. Înainte de a trece la gaming, aș vrea să vorbesc puțin despre răcirea acestui laptop. Chiar dacă în timp ce m-am jucat și în timp ce am dat teste sintetice, procesorul nu a intrat în throttle foarte mult, iar temperaturile au fost mai mult decât acceptabile, disconfortul pe care îl simți în momentul în care ții laptopul în brațe sau pe masă este destul de mare. Și de ce spun acest lucru? Avem aici o evacuare, două evacuări și încă una pe partea dreaptă. În mod normal, majoritatea oamenilor care folosesc dispozitive mobile folosesc mouse-ul în dreapta și mâna stângă pe tastatură. Chiar și așa, în condițiile în care ești stângaci și folosești pe partea stângă mouse-ul, tot vei simți un oarecare disconfort în ideea în care laptopul tău tot în brațe va sta. Dacă stau așa cu mâna, voi simți inclusiv la distanța aceasta, care este destul de mică, temperatura ridicată care iese de aici din evacuare. Nu-mi place acest lucru și nu-mi place faptul că în spate, între evacuări, am niște mufe și în momentul în care vrei să le conectezi, ideal ar fi să vină perpendicular, dar nu este posibil, așa că va trebui să le tragi ori prin stânga, ori prin dreapta în funcție de biroul pe care tu îl ai și în momentul acela tot aerul cald se va duce în cabluri și ți se vor înmuia. Asta nu-mi place la acest laptop. Dar o să vedeți că în jocuri se descurcă mai mult decât m-aș fi așteptat eu. Și asta doar pentru că avem DLSS 2.0, avem și DirectX 12 actualizat și așa mai departe, iar driverele profită la maximum de acest hardware. Bineînțeles, și jocul trebuie să aibă implementat RTX și DLSS, însă în ce ne-am jucat noi în Anthem și Battlefield 5, laptopul s-a descurcat surprinzător de bine. Am avut peste 60 de FPS-uri într-o sesiune de gaming, dar uite că de data aceasta tehnologia de la Nvidia, combinată cu tehnologia de la Asus, combinată cu răcirea laptopului și cu produsul în sine, ei bine, au dus toate la o experiență de gameplay asemănătoare cu una tip desktop. Și pentru că tot începe școala și toată lumea a nebunit cu back to school și așa mai departe, cred că studenții la Politehnică, dacă au un buget pentru o astfel de mașină, pentru un astfel de produs, aș putea să le recomand acest laptop pentru că sunt în stare să ruleze foarte multe aplicații precum Katia, AutoCAD, Inventor, Ansys și așa mai departe. Dacă stau să mă gândesc, acele programe au nevoie și de RAM, au nevoie și de o soluție grafică foarte bună, dar și de procesor. Și din fericire, acest laptop le îndeplinește pe toate trei. Cam asta ar fi de spus despre acest model de laptop. Mie mi-a plăcut foarte mult, îl recomand cu căldură, iar până data viitoare nu uitați să vă dați cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri. Să aveți o zi!